Glăsuirea bufonului. Mă înlocuiesc oarecum cu indiferență. Îmi ocup trupul, îmi ocup carnea, trec prin spațiu fără adieri sau valuri de frig. În urma mea nicio hârtie nu se ridică în picioare. Pipă-i golul sau trec prin el. Deodată era și inima amestecată prin cer și ningea. Cu fulgi grei, de juram că mă făcusem un lac, aproape un lac în care am mâna degerea. Prin noapte vine cu pașca de umbră sufletul. Poartă în spinare capul palid cu păr de cenușă. Se mișcă prin camera goală, abia răsuflând. Ascuns după cărți, aud răsuflarea. Atunci, cu spaimă, caut cartea pe care o deschid. Glonțul, turnat pentru inima mea, umblă rătăcind prin lume. Mă caută fără odihnă, închis în dosare cu 3 sau 4 parafe prin care legea a căzut la învoială să fie ștalțate câteva grame de plumb. Îmi duc umbra bolnavă de rău, furișată, cu petele vineți, tăiată de firele ierbii, lovită cu pietre. Îmi duc umbra bolnavă de rău, de aer, de vântul plin de pulberea zilei, de pulberea nopții, bolnavă de gol. Îmi duc umbra ca o lumină urcată pe cer, prăfăită, alungată, urmează sufletul meu. Important e să nu terminăm, să ne ștergem despilările noastre, fără invidie, să nu ne facem probleme, gura se lasă văzută, dinții se lasă auziți. Important e primul pas. Mâine voi afla ușa camerei smulsă, hârtie prășteată pe toată câmpia, lebe de lepșire de zbor, pete pe fața nevăzută, poeme sinucise. Ce que dit le bouffon. J'habite en moi dans une sorte d'indifférence. J'occupe mon corps, j'occupe ma chair. Je traverse l'espace sans lever courant d'air ni vague de froid dans mon sillage. Nul papier ne s'envole. Je palpe le vide, ou bien le traverse. Soudain, mon cœur s'est dissous dans le ciel et il a neigé de lourds flocons, de sorte que j'aurais juré m'être fait lac, presque lac, dans lequel ma blanche main gelait. Dans la nuit arrive à pas léger comme d'une ombre mon âme. Sur ses épaules une tête blême, aux cheveux de cendre. Elle se meut dans la chambre vide, respirant à peine. Caché derrière les livres, j'entends son souffle. Alors terrorisé, je cherche le livre et je l'ouvre. La balle coulée pour mon cœur va errant de par le monde. Elle me cherche inlassable, enfermée en quelques dossiers, portant 3 ou 4 paraphes, par lesquels la loi a dicté que soient moulés quelques grammes de plomb. Je traîne mon ombre et mon mal, secrète, marbrée de traces violacées, lacérées par les brins d'herbe, lapidées par les cailloux. Je traîne mon ombre et le mal qui l'oppresse. Vent chargé de toute la poussière du jour, de toute la poussière de la nuit, le mal du vide. Je traîne mon ombre comme une lumière montée au ciel, couverte de cendres, bannie, mon âme suit. Ce qui importe, c'est de continuer à s'essuyer les semelles sur le dos des autres, sans envier quiconque, de ne pas s'inquiéter. La bouche se laisse voir, les dents se laissent entendre. Ce qui importe, c'est le premier pas. Demain, je trouverai la porte de la chambre, arracher les papiers éparpillés dans toute la plaine, des signes incapables de voler, des taches sur la face invisible, des poèmes suicidés. Moartea va fi desăvârșită. Cum la pescăruși adesea se întâmplă, pierduți în largul fără de sfârșit al mării, cu aripi ostelite, plutesc pe creasta valului, într-o singurătate fără vise, se lasă păcăliți de urduire și tot mai grei de apă îmbibați, sunt trași către străfunduri, într-un târziu sunt aruncați pe plajă, plini de scoi și de risip, înfofoliți în pene. Așa, pe valurile vieții, printre furtuni, când te apasă prea grea nenorocirea, cuprins de nepăsare, renunți a da din aripi, lași cârva în părăsire, aștepți doar izbăvire. La mort sera parfaite, comme il arrive souvent aux mouettes perdues au large, dans l'infini de la mer, de leurs ailes lasses. Elles planent à la crête des flots dans une solitude dépourvue de tout rêve. Elles se laissent tromper par les vagues et de plus en plus lourdes, imprégnées d'eau, elles sont entraînées vers le fond,
pour finir, rejetés sur la plage, couvertes de coquillages et de sable, dans leur linceul de plumes. Ainsi, sur les flots de la vie, au milieu des tempêtes, quand oppresse de tout son poids le malheur, envahi par l'indifférence, tu renonces à battre des ailes, tu lâches les commandes et n'attends plus que le salut. În grădina Eden. Umil încerc să pricep până când, printre nouri și frunze, pasul tău voi pândi. Cu o coastă femeie mă miram, cuvinte și trist. Doamne, de ce ai crezut că sunt singur? Nu m-am plâns niciodată măcar. Acum înțeleg cât de singur te afli. Ce inimă ai să aștepți de la mine căderea în praf? Privesc în lumină, voi să mă mângâie un număr de piatră ca într-un film de epocă, cu îngeri, heruvimi și arhangheli. Oare de ce atât de târziu creierul nostru se umple de smirnă? Dans le jardin d'Éden. Humblement, j'essaie de comprendre combien de temps encore, au milieu des nuages et des feuilles, je guetterai ton pas. Avec cette cotte de femme, je me demandais, obéissant et triste Seigneur, pourquoi as-tu pensé que j'étais seule? Jamais je ne me suis plaint, au moins je sais maintenant combien toi tu es seul. Qu'as-tu dans le cœur pour attendre de moi que je chute dans la poussière? Je regarde la lumière, je m'en vais caresser, une épaule de marbre, comme dans un film d'époque, avec anges, chérubins et archanges. Pourquoi faut-il attendre si longtemps pour que notre cerveau s'emplisse de myrrhe?